Salut, salut fraților, sunt aici cu Bogdan, băiatul care a organizat tombola online cu mașina. Prezintă, frate, tu mașina, spune la lume ce mașină este, din ce an este, ce trebuie să vorba despre un Mercedes S-Class 2014, pachet 63 AMG. Asta este mașina care se poate câștiga, este 6 euro biletul. Vino mai aproape, să vadă lumea mașina de aproape, că din depărtare nu le iau ochii. Arată gențile frumos, tot ce trebuie. Hai să ne uităm un pic și aici. Cam așa arată în interior mașina. Câți kilometri are? Hai pe partea cealaltă să ne uităm. Hai să ne uităm și aici. Hai să deschidem puțin, să vadă toată lumea. Cât trebuie să dea lumea să fie mașina lor? Spune-le acolo. 6 euro este biletul. 6 euro, fraților, cu 6 euro puteți să câștigați bomba, tancul sovietic. Hai să vedem. S63 AMG, ca să moară fetele. Hai facem. Hai să ne uităm puțin și aici. Intră în mașină să vadă lumea acolo. Așa arată mașina. Uite și numărul de kilometri. Hai să vedem și numărul de kilometri să vadă toată lumea. Asta este mașina Mercedes S-Class 106.000, nu? 106.000. 106.620 de kilometri are în momentul de față. La opțiuni nu este de descris că sunt destule. Asta este mașina. Pentru 6 euro biletul. Asta se poate câștiga. Se poate câștiga doar pe jucător.net www.jucător.net. Intrați acolo, cu 6 euro biletul, mașina poate să fie a voastră.